Cum o vezi pe doamna Raluca? Deci, prima dată când mi-a văzut, mi-a apărut o imagine cu un pui care a căzut de pasăre, Din care a cuib. căzut din cuib, s-a agățat de o carcă și după aia a căzut în mijlocul drumului și a rămas acolo pe nicio... Și o imagine de copil ca un desen cu părul răvășit, tot așa, dar s-a suprapus exact în drumul respectiv. Se uită cu ochii rătăciți, nu știe unde să meargă. Ori să meargă în jos spre râu, că în jos e un râu, ori să iau în sus, să meargă, e un platou și mai în sus sunt case. Nu știe ce să facă. Râul este ceva care te duce și este ușor să mergi spre râu, dar este mai greu să mergem mai în deal spre Da, case. da. Bine, Dar este drum, nu este, nu cum să este... zice, da, este drum de pământ, dar nu este nici noroi, nu e nimic. Când văd pe lângă în ce sunt copaci și mai departe și când urcă panta asta ca un mal, e drept pe drum și mhm, mhm. ajunge printre copaci, poieni și la case. Cum o vizualizezi pe doamna Raluca? Într-o vibrație mai joasă. Vibrație Deci e jos. da, e separată. Deci e ca o separare, dualitate. Două forțe Da, deci diametral opuse. da, teoretic văd că partea asta care este știe ce are de făcut, gândește corect și astea, și partea care este cu aplicația și este mai fizic, așa, mai că aici este ca fizic, energetic și în spate este o energie albă pură. Uh, nu o face de a separate părțile astea. Ce forță separă E o energie maro, maro? maro murdar. De, deci un maro din ăla care nu e plăcut. Energie, această energie este programată Da, sau este imbibat cu careva emoție? este programată. Uh, Energia respectivă este programată, emoția este în partea fizică, de joasă vibrație. Că Cum? aici e partea de conștientizare care o gândește profund și știe ce nu trebuie să facă. De-aia văd și energia asta albă, e Mhm, conștiința ei mhm. pură, energia asta albă pură. Și în partea asta este, partea asta e și ca o parte fizică, eu văd o bătrânică în asta maro, ca într-un deșert și cu părul legat și alb, așa, cu fir alb, nu total, cu Mhm. grizonată, mai Această mult albă. bătrânică este cea care a plasat acest program? Nu, este ea ca formă energetică, Mhm. cum arată acum. Mm, s-a arătat acum. Doamna Raluca vizualizează acest maro, Da, acest păi program. partea asta de conștiință și partea energetică mi-a arătat cum e partea fizică și e aplecată, că e ca o robă Mhm. și e în fața aplecată
Și de aia pe lângă ea este deșertul ăsta. Adică Conștient. Mhm. pământul, numai pământ, fără iarbă, fără apă, fără plante. Deșert, deșert. Da, dar e pământ roșu, nu este nisip care pulverizează, sec. Deci, ce semnificață și ce îmi transmite ca informație, pământul este roditor, Potent. potent, da, roditor. Uh, Doamna Reluca cunoaște acest program. Da, partea ei sufletească, da. Ce spune De-aia e acest program? separată. Ce De-aia spune îl acest lasă să-i program? dă. Că ceea ce trebuie să planteze, nu-l plantează unde trebuie în pământul ăsta, fiindcă dispare, adică nu-l are nici în mână, nici în... pur și simplu se evaporă. Acest program când a fost plasat și de cine? Deci îmi vine de 100, deci are o formă actuală și s-a tot reformat de 150 de vieți de pe Terra, Este de al karma. ei personal, Nu, productul ei personal sau nu, asta e o viață care văd că mi-o arată, o văd cu un sceptru în mână Mhm, și care, cum îi zice la ăștia care adună birurile, mhm, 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 adună, văd mulți care mhm, mhm, îi mhm. aduce bani și se comportă foarte rău cu ei și inclusiv văd aici, în dreapta ei, sunt două persoane, una mai tânără și mai în vârstă, tată și fiu, și n-au avut să dea bani și le-a luat totul. A trebuit să le ia bogățiile. Aici este karma cu tatăl și cu fiul. Karma asta de Cu transfer bărbații. da, cu bărbații de transfer de energie. Dar Mhm. aici tot este bărbat, nu este femeie. Ea este bărbat. Bărbat, da, nu este femeie. Și vis-a-vis este soțul. În față, în Mhm. partea Și cu stângă. ficiorul. Ficiorul sunt ei, e tată și fiu, ei Mhm. invers. E invers și ei n-au să dea birul, n-au bani să dea birul. Doamna Răluca vizualizează, Da. conștientizează acest fapt. E costumație din Egiptul Antic, de-aia era costumația Maro în Mhm. prima imagine. E asemănătoare. Marou care Da, adică îi simbolizează da. Și aici are costumația Egiptul. asta, mă, da, culoarea Maro, Bine, care era specifică egiptenilor și de aici e karma actuală de pe Terra ce se întâmplă cu sistemul de reformatare de programe. bine. Oricum, dacă Și primul Egipt antic nu este ceea ce se cunoaște. Egiptul nu străvechi, Da, mhm, nu cel legat care se de știe, Atlantida, da? E da, îndată după. Mhm. cel legat de Atlantida, nu cel legat de... Și atunci văd că se luau biruri. Bine, Imediat după forma asta de decădere. o să zic că este totuși o relație karmică Da, dintre este karmică tata și este Raluca dură. și feciorul ei, Cu amândoi, cu amândoi. de aia e
un pic, într-o formă sau alta, forțată să-și achite într-o formă sau alta datoriile. Ea simte că este datoare, dar nu-și conștientizează Da, din ce da, cauză. da, că la tată i-a luat casa și la copil posibilitatea de a face ceva în viață. De a crește, Da, de a deveni cineva, da, și fără era la vârsta investiții. adolescenței. Da, văd că este la vârsta adolescenței. Bine, ne întoarcem la trei în aici și acum. 1, 2, 3. Acum invităm în fața noastră pe Nicolae, ficiorul doamnei Raluca. 1, 2, 3. Acel tânăr de altă dată. Cum îl vizualizezi? Uh, E tot în imaginea de aici Imaginea cu zbirul, da, cu zbirul. cu Egiptului din... Da, Mhm, da, da, cu zbirul în față. Eu așa îmi vine să-i zic zbir. mhm. Uh, și ridică în picioare. Amândoi se ridică în picioare la nivelul ei. Este prima lor întâlnire când s-a format Da, acest... aici este prima lor întâlnire, da, când s-a format karma asta. Mhm. Nu este prima lor întâlnire ca suflete, dar aici când pe karma de Dar, acum. Elena, Băiatul s-a mai vrea să, manifestat această karmă în da, altă încarnare? în timp, da, au fost, S-au mai da, adunat careva nuanțe? da, și vreau să spun că băiatul a fost folosit când au rămas fără casă, efectiv, ca și cum a fost vândut și folosit și la muncă, pe nivel sexual și la muncă. E karma ce se întâmplă acum e mult ușurată. Dacă ar fi trăit karma de atunci, cum întreagă, era mult mai greu. Și aici trebuie să rezolve, să nu mai, să-i lase liber, să-i ierte de datorii. E ca și cum schimbă linia temporală. Doamna Răluca este gata de a schimba linia temporală? Da, A conștientizat acest lucru? dacă e partea ei, a venit în momentul când um, ca o formă de conștientizare venită și partea ei din corpul fizic, din Zoom. Și e ca o conștientizare și se vede în tabloul ăsta și vede imaginile ce s-a întâmplat. Și știe că s-a diluat, că în timp au fost karme și mai grele datorită astea. Și sus e o combinație de dracu aviari. În spatele ei? Da, în spatele karmei, da. Asta e Anunnaki, deci combinație așa de hibrid. Anunnaki. Elena, dacă doamna Răluca sau acel care strângea biruri a conștientizat și vrea să modifice pentru a nu crea, a diminua, a lichida acest nod karmic, o poate face. Mergem la 3 până la acel moment când se face acest proces de a strânge totul de la ei. 1, 2, 3, Da, își poate transmite acelui strângător care este ea informația
La 3, 1, 2, 3, este percepută, Da, da, este perceput. acceptă, Da, i-a da, în primul rând transmis i-a transferat toată informația toată pe informația, da, linia karmică. pentru a vizualiza ce E se... ca o trezire așa, s-a Mhm, mhm. scuturat și ridică în picioare și sunt în fața lui. El s-a transformat ca imagine, nu mai e așa dură și nu mai e dracu aviarul ăsta musculos cu cap de vultur și cu țepi pe aici, Mhm, pe mhm. aripi. Are o formă de aripi și mâini. Are și mâini și aripi. Bine, la 3 ne întoarcem în aici și acum, 1, 2, 3, vizualizează cum s-au schimbat acel Deci maro. nu îl, deci nu le mai ia birul și îi trimite acasă. Deci, deci efectiv le anulează datoria. Le trece cu vederea Da, datoria. datoria. Cum o vezi acum pe doamna Raluca, în aici și Deci, acum? deci s-a schimbat, efectiv a căzut din linia temporală în jos, că e, știi cum e deasupra linia temporală, e ca deasupra solului la 1 metru. Mhm, Și pe linia temporală până în prezent, nodurile vieților, din nodurile au căzut nodurile karmice. mhm, mhm. S-au desprins nodurile karmice și efectiv s-a îndreptat linia și este luminoasă. Direct, Dualitatea care lupta în ea, vizualizează, mai nu este. mai este, nu mai este. Nu mai este, fiindcă s-a aranjat linia și s-a făcut linia de lumină și efectiv la linia karmică a intrat în separarea și în asta maro, în culoarea asta maro și efectiv s-a lipit corpul energetic de partea fizică Mhm, mhm. și și s-a transformat corpul energetic, deja s-a rotunjit și e ca o formă energetică astrală umană, așa. Elena, cum îl vizualizezi pe Nicolae acum? L-a adus lângă ea, în dreapta ei, e ca și cum stă pe fotoliu acum și l-a adus în fața ei și îl pune pe fotoliu lângă ea, dar vine, știi cum, nu poate să meargă bine pe picioare, a plecat de spate, a plecat așa de spate și când se așează se razimă, adică și stă plecat în față. Efectiv, la o palmă, nasul de genunchi. Uh, s- Transmite doamne Raluca să-l întrebe pe el dacă își dorește ca el să-și îndrepte spatele, să se poate ridica și să poată merge. Nu înțelege de ce e așa și nu poate. Nu înțelege de ea. Nu și înțelege postura. E un nivel de conștiință Scăzut. scăzută și pe tipare știi cum este postura asta? E ca și cum, să mă exprim mai frumos, mi-a venit o informație mai dură. Ar aduna resturi, nu-i place să stea drept ca să vadă toată spectru. Mhm. Din ce E cauză? o atitudine slugărnicească și așteaptă resturi.
fiindcă în spatele lui uh, desfac partea ezoterică, e în stân, ca și cum pe spatele care a plecat. E ca un podium a unei entități negre, ca un, știi cum e, ca un mag negru. Nu Pe, pot să are, nu te întreb. Are cu, legătură cu soția lui, Daniela? da, da, asta e mai dinainte. Asta e mai Cu dinainte. legătura cu ea, când s-au făcut legăturile, că sunt noduri karmice și cu Mhm, ea, dar nu țin de legăturile lor, nu de legăturile mamei. Și entitatea asta s-a găsit cu entitatea cealaltă de pe aceleași nivel, deci s-au atras. mhm, mhm, mhm. Deci are legătură cu forma aia de magie care au făcut-o în trecut, în alte vieți. E magul ăsta negru, mai este un cap de leu, deci un leu din ăsta transformat în patru picioare, dacă are asta neagră și cu o Mhm. față cu dinții nu ca de leu. Are dinții nici de vampir, toți așa ascuțiți și picioarele strâmbe și fără coadă. E o entitate. Deci în spatele așa, magului ăstuia. Și Elena? nu Mhm, are asta o are pe față, nu și-a dezvelit fața. E acoperită. mhm. Elena, Da. acum mergem la un moment mai cu conștiința mai înaltă a lui, dar unde este și doamna Răluca alături de el. Este așa încarnare. La 3 Văd o primești răspunsul. imagine, da, 1, 2, văd o 3. imagine, Da. da, văd două studiez imaginea asta, Mhm. două imagini, mamă și copil umanoizi, dar sunt umanoizi de lumină strălucitori și e ca o planetă, este pe o planetă vie, tot așa strălucitoare, sunt corpuri energetice de lumină. Sunt ei doi. Da, ei doi sunt aici. Au o conștientizare foarte înaltă. Mhm, mhm. Minunat. Ne apropiem de ei la 3. 1, 2, 3. Ne prezentăm toți cine suntem, Da, de unde venim și cu care scop venim. La părțile 3 lor. formez un ecran. 1, 2, 3, unde proiectezi acea stare pe care o are acum și unul și altul. Da. 1, 2, 3, vizualizează. Da, și legăturile karmice, ei erau pe punctul de a pleca de pe planeta asta, este ca o formă, de aia mi-a venit cuvântul viu, ca o formă de, știi, când te duci într-un forme de stea, de încărcare, o formă de reîncărcare energetică Mhm, la mhm. nivel vibrațional și și-a făcut programul unde să ducă să experimenteze pe ce universuri aici sunt neimplantați. Și acum așa a venit cu Mhm. toată, cu toată partea asta să vadă Elena, ce au ales. comunică că scopul nostru, vizita noastră este pentru a convinge că suntem la o sesiune de purificare Știu, pentru, pentru și- Nicolae da, știe și, și asta. și ne,
Știi ceva? Ei au chemat partea asta, că de aici primeau informația și impulsurile uh, foarte grele. De aici, din forma asta de conștientizare, ei și-au păstrat partea asta de plecare de aici, din forma asta de conștientizare Mhm. înaltă. Uh, Acea ființă vibrațională înaltă, care este Nicolae cel din acel spațiu și acel timp, se apropie de Nicolae, Da, îl ia de mâini și îi transmite un impuls energetic pentru a-i trezi conștientizarea, pentru a-i transmite conștientizarea. O face? da, Acum îi zice, știi, îmi vine în cuvintele prin energetic, face bine, ai revenit și bine ai ajuns, că te chem de mult. este Și, momentul când putem să-i cerem acordul pentru a uh, lucra. da, este partea asta. Uh, N-a putut să o facă singură și a cerut, fii atent, a cerut, așa zis ei, conștiinței supreme, Conștiinței ței supreme. supreme ajutorul din viitorul în care este să vină cineva să-i aducă aici, că nu se poate să întrerupă din locurile astea pe corpul și pe vibrația și pe matrix nu se poate transmite informația. Și ne așteptau de erau și drepți și se uitau ca prin univers din planeta asta vie. Știi ce e planeta asta e vie? E matricea Este matricea lor, lor, sunt da, părți componente, de dat, emanații din această planetă? da, da, Elena ne-a da, oferit posibilitatea de a lucra în da, această sesiune de purificare pentru Nicolae și de numele da, lui. da, da. Nicolae este decis să o facă, să ne ofere asta. Da? Da, în primul rând e ca și cum și-a tras partea în față cu totul și cu partea cu Nicolae, toate părțile și le-a pus în față ca și cum sunt integrate în, în forma asta umanoidă de lumină. E conturată de lumină și și le-a pus ca și cum și ca un acordeon s-au lipit și sunt în față și zice da și el este partea din față ca și corpul Nicolae și este drept, da, Bine, îi mulțumim și îi spunem că o să mai revenim la el. Acum la 3 ne l-am rămas bun și ne întoarcem în aici și acum. 1, 2, 3. Așa. Elena, acum la 3 ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil pentru toți, toți noi 4. 1, 2, 3. da, aici suntem în vibrația asta și în planeta asta, vezi părțile astea. Să desfac așa din planetă și-au ales ei formele umanoide Mhm, de mhm, mhm. experimentare și O uh, formă comodă pentru a se de, de manifesta. Mhm. în universul ăsta. Și aici este vibrația propice pentru a lucra în tot felul de conștientizări și pe toate liniile experimentale.
Acum, Elena, la 3, ne ridicăm într-un spațiu care este prielnic pentru a efectua sesiunea de purificare de astăzi pentru Nicolae. 1, 2, 3. La ce Uh, nivel suntem? Planeta asta a făcut un spațiu ca planetă vie. E ceva viu, dar e ca o planetă. Mhm, mhm, A făcut un spațiu ca un tunel în ea, e ca un tunel, dar nu a mers adânc, a mers cam 3-4 pași mhm, mhm. și a făcut un spațiu Pentru protecție, nu? da, pentru protecție și purificare, da. Mhm. Minunat. Vibrațiile ne sunt prielnice. Da, sunt Uh, chiar extraordinare. Deci, Ce nivel corespunde? normal, corespunde nivelului sursei, dar Sursei. nu este în sursă. Păi este Este similar sursei. similar sursei. De-aia e o Mhm. protecție așa și o energie de siguranță. Bine. Elena, acum mergem la Prey în acel spațiu și în acel timp pentru a vizualiza când se face punctul de legătură cu acest mag care era la el în spate atunci când el era aplecat totalmente, așteptând să-i se arunce ceva. 1, Deci, 2, 3. când au coborât, au luat formele umanoide, au luat-o în jos, Mhm, au dat de tot felul de energii. O văd fluctuante peste tot și la un moment dat au aterizat, văd pe un sistem uh, ca vulcanii puternici și era o planetă în mhm. formare, planetă foarte bătrână. Acum Cum, e ca un soare stins cum se face acea legătură? și stând aici, pe ea fiind în formare, este la nivelul că o văd plată, e în dimensiunea a doua. Deci au acces, sunt portale și de sus și de jos. Planeta asta e ancorată în sus, văd, dar la ea au acces uh, prin portaluri și de sus și de jos. Deci vin ființe și de sus și de jos și aici văd că prin căutarea uh, planetei să găsească, să-și contureze o formă de experimentare. Uh, Se întâlnesc tot felul de forme și de sus și de jos. Fac înțelegeri și creează ca și cum creează o lume. Și văd că sunt mai multe ființe de lumină, creează cu energia lor și ăștia efectiv uh, să explic, da, din mâinile lor ca și cum îmbracă energia asta și o transformă în materie și o prind aici în formă materială. E prin vibrația, cum știm noi, undelor puternice care transformă. Și prin forma asta de creiere împreună au rămas ca o înțelegere. El, că sunt unul la unul, el rămâne aici, nu are ca o formă de mag.
Aici, între timp, Mhm. pe linie s-a format. Aici are o formă uh, grea, pietrificată și cu o față neagră. Deci ei sunt în forme uh, Minerală? nu dintr-o formă minerală, dar grobiană, la formele de început. Mhm. Și de aia. Și atunci energia creează cu materia, dar ei nu aveau partea asta de lumină, ei au partea de lumină și atunci au rămas înțelegere și rămânând atât de mult timp cu el și prin linia experimentală, văd că și entitatea asta efectiv se transformă într-o formă sau alta. Sunt magii ăștia care păcălesc Mhm. prin experimentare care se arată în vis, și văd că au devenit și agresivi. Acum au o formă de agresivitate mare care duc în iluzie. Între timp au făcut înțelegeri cu formele astea mai dure din Mhm. antiunivers, partele astea de jos, de draconien, Elena, care este și de a ajuns schimbul la adicții în timp. Păi schimbul energie de pe pe ce oferă energie ei? transformă în materie. Ah, Deci aici este un schimb materializează. de materializează. Și Mhm. acum, de fapt, energia, ce e în prezent, ce a fost atunci, au construit o planetă și ce este acum, ce materializează ei cu energia lor și uh, ei le dau adicții în corpul fizic. Și el se perpetuează de când au făcut înțelegerea cu. Eu îi zic draconien, dar e o formă mai grobiană, mai jos, mai dură de jos. Sunt așa, dar între timp au ajuns pe linia draconienilor. Elena, ce se Și, au petrece fă, pe și, în- parcurs? și între timp, da, și între timp, prin linie, au intrat sub forme de ritual, sub forme de energii din astea, au creat cu energia aia în energetic, au intrat, i-au intrat prin corpuri fizice, i-au separat de părțile de corp fizic, ei au creat partea negativă, ei partea pozitivă, s-au hibridat, s-au făcut, văd, tot felul de hibridări pe tot felul de forme, inclusiv pe tot felul de forme. Și când s-au făcut deja, au început să facă separările în astral. Deci, la un moment dat, văd aici niște corpuri fizici care au intrat, au început să facă separările în astral. Deci separau partea fizică de partea energetică Mhm. și o duceau că nu mai puteau să nu găsiseră mai găsiseră o formă de experimentare să le folosească energia, că tot creând au ajuns în forme nu mai sunt în forme minerale închise, energia neagră și au făcut tot mai mult corpuri un pic mai rafinate și au ajuns până au ajuns să nu mai aibă corpuri în fizic, să nu ai acces la corpul și atunci uh, i-au condus să ia niște corpuri care pot să-i separe partea fizică de partea energetică și duc în vibrații de astea de tot felul de fumuri și ritualuri. Îl văd și Mhm. în animale care l-au sacrificat. Are niște, a avut niște vieți de pai de mine.
care văd că e ca un pescoid de la ancestral. Îi ia gura, o desface, uh, uh, îi bagă ca o bombă și îl secționează în două. Aici e partea energetică. Îl, și îl separă de corpul fizic, îl duce în vibrații joase ca să pot vibrații energetice ale lor să pot să aibă energie, să pot să-l folosească în partea asta energetică, să împreune partea lor de întuneric cu partea de lumină. Și de aici, prin fumurile astea și prin energia asta contopită, o văd că se scurge ca în corpul fizic și dă ca o amețeală, nu știu, ca o păcăleală și de aici încep ca formele de adicție, că e vorba de se înscrie pe corpul, fumul ăsta se pune pe corpul fizic, se pune pe celulă și ca o formă de adicție, că sunt mai multe. Și de aici încep corpurile care sunt umanoide, care au tot felul de ritualuri de magii. Elena, doamna Raluca este și ea sau ea Nu în este? toate. Mhm. Se intersectează. Pe linia asta care am intrat în partea asta, ea nu este aici, este Mhm. numai el. Dar Fiindcă au fost entități unul la mhm. unul când s-au întâlnit acolo și au coborât și au intrat pe ea. Deplasează pe linia lui temporară până la un moment decisiv, care își are și acum amprenta în ziua de astăzi, pronunțată. E pe Terra. Mhm. Deja aici este pe Terra. Deci cu energiile a venit, dar de a putut să implementeze este pe Terra într-un ritual de magie neagră, într-un trib. Care este, care este impactul asupra lui Nicolae a acestor legături cu aceste entități? Faptul că nu poate să aibă independență, că este trimis către adicții și este tot timpul atașat de ceva și face înțelegeri, nu are propria lui alegere. Mhm. El vizualizează. Da, acum înțelege Mhm. că este inclusiv suntem în bula asta, sfera asta care ne-a făcut un tunel și e făcută Mhm. ca o Mhm. sferă mare de... Elena, vizualizează când pentru prima dată Nicolae se face cunoștință cu Daniela. 1, 2, 3. Cu Daniela este în trib aici. Este Cât i-am adus aici? mhm. E Care este partenera rolul lui, e partenera lui? partenera lui care văd că sunt în ritualuri și fumau, dar nu sunt destea fumigene, sunt ca niște destea beți, foi Mhm. lungi și mari, care răruta sunt subțiri și le dau drumul și ard și trag fumul ăla. Îs bețișoarele cele care Nu, e foaie, sau foaie, este frunză, o frunză, formă frunză. asemănătoare, da. Da, frunză care este rotită, Mhm. arsă la cap, uscată, rotită verde, uscată și ritualurile astea se și arde, văd Este aici. un tutun special Da, sau este da, o plantă?
ca un tutun, dar nu este tutun, este o plantă care modifică Starea psiho, psihic, da, psihică, uh, da? psihosomatică care Mhm, mhm, mărește mhm, ca și mhm. cum, uh, știi cum mărește creierul și își dă drumul la Adică poate pleca sparge, în spațiu astral. da, sparge ca și cum să Mhm, sparge mhm. zona de protecție este sistemul chakrelor și e semirotund a creierului și a minții și în momentul când se dilată, văd o dilatare puternică la nivel energetic și asta și se sparge și iese prin astea, lumina asta și se concretizează în sus, aici. Care este rolul Daniele în acel trib și cum se manifestă acest rol față de Nicolae? E, deci, e vorba de parteneriat aici. Sub această entitate s-au găsit se găsesc prin înțelegeri în trib. Deci nu se ia că îi place de ei, sunt prin Mhm, mhm, înțelegeri de mhm. familii de trib. Așa. Și fumează cu, știi, tradus pipa parteneriatului. Pipa parteneriatului. Partener, că nu neapărat că parteneriatului, în Mhm. unirii Da, între da, cei da, da, doi, da. că aici îi văd tineri, ea este mai micuță un pic de și e mai micuță de vârstă. Este prima ei întâlnire cu această entitate Nu. sau este mai experimentată cu această, Mm, are un Iar, scop bine da, determinat față de Nicolae, da? da, aici este, da, păi este procreerii, energii care o dau Mhm, vitale la, văd că aici e transformat, are o altă formă. Uh, Asta are e ca un chilos cu gras, cu haina aia care îl cuprinde. mhm, Ca în astea, cum se văd zeitățile astea andine, mhm, din munții andini, din America de mhm, Sud. mhm. Elena, mergem la 3 într-un moment unde rolul acestei doamne este mult mai special Aici și este magie, aici este este putere. magie. Da, este magie, magie neagră. Deci nu-ți conștientizează, dar este magie neagră că se sub entitățile Care, draconiene. care este scopul Da, magiei? Pentru ce se face magia? zeta. Pentru a-i Pentru a folosi pe amândoi captiva total? total energia și a-i folosi pe amândoi în diferite încarnări, pe linie Mhm, karmică. mhm, Că mhm, de aia s-a făcut unirea și prin pipa parteneriat, parteneriatului, nu mhm, căsătorii. mhm, mhm. Ai Și spus-o aici bine, e da. ritual de magie neagră. Mhm, mhm. Cum această pipă va arde veșnic, așa va fi veșnic Da, și parteneriatul nostru, da? Cam în da, așa mod, da? da, e incantație și sunt Încantați. incantații, da. Elena, mergem aici acum la 3, 1, 2, 3. Acum o invităm în fața lui Nicolae pe Daniela. 1, 2, 3. Ce vizualizezi? Ai prins amândoi. Iar să într-un moment,
Mi-arată imaginea cum sunt prinși agățați amândoi de spate și unul și altul Mhm. de entitatea asta. E ca un fir. Știi cum atunci se construia firul, acum e firul mai înalt și gros și s-a tot îngroșat firul ăsta și ca și cum îi ține pe bățul ăla, ca asta e ca, știi cum îi zice, ritualic, bățul ăla, ritualul care l-a făcut și spune că asta e pipa, Mhm. sunt Mhm. agățați de pipa respectivă pe un cordon, pe ața asta de care sunt agățați și cu fiecare viață și cu fiecare ritualuri care îi fac, cum am făcut de căsătorie acum, e tot mai, mai groasă și ei sunt tot mai prinși și agățați și tot mai mici. Care este, la momentul dat, impactul asupra lui Nicolae, Adicțiile lor. adicțiile? Prim, La ambii sau doar la da, Nicolae? la ambii. La Nicola este mai mare și ea Din ce este mai cauză? mică. Mm. Este mai mare doza sau este... Este din cauza că el are o atitudine servilă Mhm. și nu se exprimă, Mhm. doar cu Nu mama se se poate poate exprima. exprima necesitățile Dați-le, da, da, sau și ceea ce, manifestările sale da, da, personale. personale, a făcut o înțelegere, rămâne cu gura închisă, nu poate să se manifeste și atunci, în loc de a vorbi, în loc de a scoate În ce loc de a trebuie, gândi, de a vorbi, are cine își bagă, spune ba, da, de a-i pune, își bagă alcool să fie zăpăcită Mhm, mintea, mhm. dar e Nicolae agățată cum entitatea. vizualizează acest șir de informații pe care l-am primit călătorind prin a lui încarnări, Da, da, începe le să vede. conștientizeze care este partea cea negativă a acestor cunoștințe, a acestor relații, a acestor contracte, Da, conlucrări, cum se le mai spune? înțelegeri. Mhm. Înțelegeri. Mhm. Dar de fapt acum sunt posesiuni, nu mai sunt înțelegeri. Bine, Mihaela, Elena, mergem la 3, la un moment când cineva, Daniela, are o sumă de bani, vizualizează cum ea o administrează la 3. 1, 2, 3. În primul rând, Mhm. în sistem are program, văd ca cum îi zice, stilet, dar stilet mai mare. Stilet, da, mai mare. Nu se gândește la puterea ei. E Fa- programul de a-i vedea pe ceilalți din afară. Ce nevoi au. Se vede pe ea părăsită, abandonată și spune că ceilalți să nu ajungă abandonați ca și ea nu-i poate abandona. Dacă ea fost abandonată, ea nu-i va abandona pe ei. Asta e sistemul programului.
dar de fapt e implementat artificial ca un stilet, taie, efectiv. Dacă nu folosești, dacă nu face cum și are programul ăsta, e ca și cum se produce o suferință în ea. Dacă nu urmează programul ăsta, e frică de ca ceilalți să nu simtă ceea ce a simțit ea. Asta se manifestă față de toți, nu? Da, dar în special partenerul și copilul. Dar programul ăsta, dacă n-ar fi partenerul și copilul, tot ar fi cineva. Mhm. Dar în Vorbești, special partenerul și vorbești de copilul. doamna Laruca, eu Raluca, da. ți-am spus doamna Daniela. E, a zis Mihaela Mihaela, Daniela, da, am vrut să și, spun, da. și mi-a apărut imaginea mamei Mhm, mhm. și de aia. Acum merg la partener. Mhm. Ce program se activează Se activează de programul de agresor. de agresor? Da. Cum se manifestă acest program? De a îl păstra la o nemulțumire, la o înțelegere și de a-l supune nevoilor ei. Și Al, de a fi cineva pe cineva care să dirigeze. cum obține ea așa starea lui, că poate dirija? E format de se crede superioară Mhm. din punct de Intelectual vedere uh, și material. material în primul rând și intelectual. Cum Am, aplică? am, am propria mea casă, am mai multe studii decât tine și am jobul superior ție, superioritate. Manifestări egotice la amândoi, dar unul de supus, altul și de a-l controla permanent. Este acest rol al lui binevol luat sau a fost impus? E De insuflat și impus la amândoi, că de fapt energia se folosește. energia Stai unde să mă uit pleacă? că ceva nu văd la ea. Ea nu e parte de suflet. Ea e carcasă. Carcas. Că vedeam corpul energetic mare, ea este doar o parte de conștiință. Nici spirit nu Cum a mai are. fost captivat el și supus? Prin nesupunere a fost agresată foarte puternic în viețile dintre înțelegerile lor și efectiv a fost prins. A fost aplicată Capturat. magia? Magia și, cum să spun, cum se spune, uh, forța fizică, adică agresiunea fizică asupra ei până s-a separat. Și e păi aici în mental, cum e acum, este parte de mental, de entitate, care îi mănâncă energia. Dar cum este el adus la starea asta
de a-și oferi energia proprie. Prin înțelegere karmică și lipsă de conștiință. Mhm. Bine, Ea Elena, mănâncă energie și în job. Văd că vampirizează energetic în jobul ăsta care e, că de fapt joburile astea, legiuitorii sunt ale entităților. mhm, mhm. Așa le spune, legiuitori. Elena, ne întoarcem la doamna Raluca cu acel program. Când el s-a format? Atunci încep să se formeze uh, tot în legătură cu el, când a fost Biru. De Mhm. atunci a început să formeze. Nu s-a Să-l, schimbat s-a schimbat, dar el arată. informația Linia, este. informația este să o înțeleagă. Mhm, Așa și dă informația atât de concretă. mhm. Ce a Să înțeleagă conștientizat clar ea mintea, da. să conștientizeze și Partea altcineva. fizică, da. Și partea fizică. Partea energetică, mi-o spune clar și arată totul. Să o conștientizeze și să o aplice în partea fizică și să-și conștientizeze mai mare. Bine, Elena, acum, când este puțin clar despre starea energetică a lui Nicolae, scanăm mai întâi în câmpul lui, împreună Mm. cu el, frecvența reprezentanților lumilor întunecate inferioare, 1, 2, 3. Da, Ce vezi pe această frecvență? e aproape numai în lumile inferioare. Doar fizic. Aproape numai în lumile inferioare. Ce dimensiune cea mai joasă este? 32. Minus Minus 32. 32. E ca o pantă abruptă, niște scări care merg pe întuneric, așa, cade, știi, se duce cu fundul în jos, ca Care pe sunt scări când ai... entitățile de bază care sunt cele mai dure, mai negative? Magul ăsta e cel mai negativ. Mag. Deci desfac, e... Știi ce formare? Sunt cele mai întunecate energii, demonii aia. Știi cum are? Deci e negru în totalitate, are cornelele așa, are Mhm, cap de om, corpul subțire, mâinile totdeauna și cu ghiare, tot așa subțiri și cu ghiare. Deci e un demon, are formele toate negre și ochii negri, absolut tot. Că cum da, s-a s-a desfăcut manifestat de... în această încarnare energetică asupra lui acest demon? N-a putut să-i posedeze partea de... Nu e agresivitatea, i-a posedat partea de... Uh, i-a separat, corpul l-a luat Mhm, și în corp i-a produs adicțiile, fiind partea, partea energetică și sufletul permanent dus în lumile inferioare, în minus, uh, în fizic n-a putut avea partea conștientă. mhm. Rare momente de conștientizare când mama îl scutura la nivel energetic, îi provoca câte o chestie de conștientizare. Și s-a apropiat, știi când s-a apropiat cel mai tare de el și a putut să...
când după armată, până atunci era cu el Mhm, mhm, și avea forma asta uh, de posesie ușoară, dar că după ce în timpul armatei acolo e ca o formă, e vibrația energetică și locul respectiv de a poseda, de a lua sufletele și le-a mhm. poseda clar în funcție de ce karma au fiecare, ce entitate au fiecare. Așa, Nicolae acum aduce în lumină blândă a conștiinței sale toată această informație, când s-a format, de ce s-a format, de ce a permis, au loc conștientizările. Da, da, au că este cu parte, suntem aici Mhm. chiar în Doamna matricea Raluca lui. și ea vizualizează. Da, este Mhm, parte de aici și vede tot. mhm. Minunat. Dacă au avut loc conștientizările, ne deconectăm de la această frecvență. 1, Parlo con mia 2, figlia și con 3. mio genero. Sediti dacă vuoi. Dai, che vengo anch'io, fra un po'. Ah, Așa. Acum scanăm frecvențelor celor dezincarnați din câmpul E plin. energetic. sediti un po'. 1, 2, 3. Dai, Uh, vengo anch'io, pronto. Deci e plin în jurul lui. Și nu e vorba de dezincarnații din viețile trecute, cât este de acum, fiindcă este foarte mult în lumile inferioare. Mhm. Să află mult Mai, timp. da, mult timp. Vizualizează aceste Da, legături, din ce cauză s-au format, când s-au format, în ce stare s-au format. da. Așa. Că Acum, efectiv stă cu ele, efectiv stă cu ele, stă la acea masă în fumul ăsta, da, le vede. Și ce îi unește, de ce sunt legăturile, ce înțelegere au. cine prin cine Da, primește satisfacție, da? da. Și tot ceea ce fac ei împreună și părțile astea, Mhm. um, de fapt alimentează toată pleiada asta de entitățile astea demoniace. Bine. Da. Elena, dacă a avut loc conștientizarea, vizualizarea, ne deconectăm de la această frecvență la 3, 1, 2, 3. Acum, scanăm frecvențele tuturor loviturilor de magie neagră din câmpul energetic al lui Nicolae 1, 2, 3. Ce vizualizezi pe această frecvență? Hai de mine, deci nu e separat magie de magie neagră, e ca o pătură neagră și e o energie atât de grea. Este E ca doar și într-o, sufocantă. este doar într-un rol de victimă? Da, da, într-un numai rol de victimă. Aș fi făcut, dar e folosit și nu sunt secvențe ca o pătură de magie neagră. E o energie așa neagră și dacă mă apropii de ea, efectiv nu e sufocantă. Nu mai am aer. Așa, Așa s-a vizualizează, format. Așa s-a... vizualizează toate săgețele înfipte, toate loviturile vechi, străvechi, Da, așa, din ce cauză au fost, de ce au permis aceste pe ce frecvențe s-a manifestat, are loc conștientizarea, așa. da, efectiv tot ce a făcut, tot ce s-a făcut și tot ce a strâns totul în pătură, ce a fost și împrăștiat și în pătura asta și o strânge. Deci, efectiv, o ia și o, prin conștientizare, o duce în lumină.
E o așa energie să poți să mori într-o clipă dacă intri în ea. Minunat. Da, Dacă a avut loc conștientizare, ne deconectăm da. de la această frecvență 1, 2, 3. Acum scanăm. Abia acum s-a îndreptat. A luat poziția Da, verticală. Energia asta era tare sufocantă și... bine. Da, Oricum, scanăm acum frecvența tuturor chipurilor, implantelor, cuventarul de energie de orice tip și la orice nivel, ADN, celular, energetic, 1, 2, 3, ce vizualizezi pe această frecvență. da, sunt foarte, foarte multe. Foarte. Unele erau prinse cu magia asta neagră, toate. Multe, toate. Sunt desprinse și sunt multe. Multe și sunt atât de grele energetic. De nu poți să-ți... Deci e o vibrație Extrage atât de da, tot. Da, le vede. toată informația, Și când le-au plasat, cine le-a exact. plasat, cu care scop, de ce a De la permis, început. care este a lor acțiune asupra lui, De la așa, început până... Da, așa, le totul. recunoaște acum pe toate, le conștientizează. Da, e și din el și din... Mhm, mhm. Și ce vin structuri complexe. Dacă s-a finalizat, Da, le trage toate. mhm, Tot, absolut ne trage. deconectăm de la această frecvență la 3, 1, 2, 3. Acum scanăm frecvența tuturor entităților parazitare astrale fără inteligență, sub formă de larve și alt părți astrale, ființele mici, fără gândire, care s-au cuibărit în câmpul lui, 1, 2, 3, le aducem pe tot în lumină, câte sunt plasate Foarte, foarte. chiar și pe corpul fizic. Da, au legătură multe cu corpul fizic și Mhm, e ca și cum îl văd îngropat într-un mălne la negru, o mocirlă de aia neagră. mhm. Pe chestiile astea cu multe, multe de-astea și ADN-uri și viermi și uh, de-astea cam moluștele și ca și virusii sunt implantați în capul de, cum îi zice, telomer și astea sunt Mhm, ca și mhm. cum mănâncă din ele, din lumina aia, Aduce toate și tot în inclusiv lumină, corpul, da. da, Mhm. corpul fizic, da, Extrage toată informația, da, le conștientizează. da, Așa, dacă a avut loc conștientizarea, ne deconectăm de la această frecvență. 1, 2 și 3. da. Acum, scanăm frecvența tuturor egregoarelor, conștiința colectivă, sistemul de control și manipulare din orice matrice, din orice dimensiune. 1, 2 și 3. Cine încearcă să-l ghideze, Sunt ce egregoare negre, gânduri, ce deci maro emoții le și negre, provoacă. Le observă cum pe toate, da, fără teamă. da, Se finalizează acum prin conștientizare acțiunea lor asupra lui Nicolae. Așa. Se petrece conștientizarea. da, Dacă le-a extras toată informația, da, ne deconectăm de la această frecvență la 3, 1, 2, 3. Acum ne conectăm la toate frecvențele odată. 1, 2, 3. Extragem acum încă o dată
toate informații legate de aceste interferențe, toate Da, cauzele, toate condițiile, de ce au venit, când au venit, ce le-a atras, ce le-a ținut acolo atât timp, informațiile se ridică în câmpul lui, vin în fața lui, în conștientizarea lui, pentru a fi înțelese, nu pentru a fi, da, pentru a suferi, ci pentru a se elibera, pentru că ceea ce este înțeles poate fi eliberat, ceea ce este văzut poate fi transformat. Pe măsură ce le înțelege, pe măsură ce informația sunt primite, interferențele încep să se dizolve, câmpul lui energetic devine tot mai curat, tot mai limpede, conștientizarea elimină tot, ca după o furtună, când norii se risipesc, rămân doar albastru infinit. Acum devine ușor, este dezgolit de poveri, este liber de ceea ce nu este el. Și acum, în această stare de conștientizare profundă, vom urca împreună, vom face o mișcare subtilă a conștiință în sursa primordială, la 3. 1, 2 și 3 suntem aici, în inima din care totul pornește, din care totul se întoarce, așa. Aici nu există timp, nu există separare, aici ești tu, înainte de toate formele. Și acum, din această sursă primordială, din acest loc sacru, rostesc acum chemarea pentru tine, Nicolae. Toate părțile sufletului tău, din toate lumele, din toate timpurile, din toate formele, din toate existențele, veniți acum aici, veniți acasă. Fiecare parte cu codul ei personal unic, fiecare parte cu toată informația experiențelor ei, din toate lumele, din toate timpurile, din toate formele. Aduceți cu voi toată informația despre cauze și condițiile în care s-au format interferențe cu entități, cu sisteme de control, cu limitări, cu extragere de energie. Nimic nu este pierdut, nimic nu este uitat, nimic nu este prea departe. Vin totuși se așează în jurul lui, înăuntru lui. Le vede pe toate ca puncte de lumină, ce se adună în jurul lui, în el. Sunt toate aici, sunt toate prezente. Și acum, în sursa primordială, unde există codurile originale, care sunt modelul perfect, șablonului etern, amprenta divină, ceea ce este el dincolo de orice experiență, neschimbată, nealterată, veșnică. Fiecare cod personal al fiecare părți din tine se așează lângă codul original corespunzător. Nu se șterge nimic. Se integrează totul ca o piatră prețioasă care, după ce a fost tăiată în mii de fațete, își regăsește strălucirea unică. Fiecare experiență își găsește locul, fiecare înțelepciune este păstrată, fiecare parte este primită. Și acum sincronizăm toate aceste părți, toate codurile, toate experiențele, toate înțelepciunile, le activăm împreună într-o sferă nouă de experiență, o sferă proaspătă, curată, vie, creată special acum pentru tine. Tot ce ai fost devine parte din tot ce ești, tot ce ești devine parte din tot ce vei fi. Ești întreg, ești unul, ești acasă în tine însuți. 1, 2 și 3. Acum
din sursa primordială. Privește cu iubire trupul tău fizic, acea corabie sfântă, care te-a purtat prin atâtea vieți, coduri personale din fiecare celulă, din fiecare organ, din fiecare țesut. Se ridică lin acum ca niște aburi fini, ca niște fumuri ușoare, vin în sus și așează lângă codurile originale pentru corpul tău fizic. Acolo unde găsește blocaj, acum se naște curgerea. Acolo unde găsește durere, acum se naște vindecarea. Acolo unde este oboseală, acum se naște prospețimea. Acolo unde este boală, acum se naște sănătatea. Toate structurile corpului tău se activează acum. Toate organele își reamintesc funcțiilor perfecte, toate sistemele organismului cântă din nou în armonie. Programele destructive sunt neutralizate. Acum se dezvoltă se dizolvă ca ceața în soare. Toate limitările de vârstă sunt ridicate acum, cad ca niște mantii prea strâmte. Reintegrarea începe acum, în fiecare celulă, în fiecare organ, în fiecare sistem. Tot corpul tău se armonizează la maximum. Ești proaspăt, ești viu, ești tânăr în lumină. Și acum, acele două energii care există în tine, energia masculină și cea feminină, masculină activă, caldă, puternică, protectoare, și feminină receptivă, blândă, primitoare, profundă, intuitivă. Simte-le acum în tine. Poate una a fost prea activă în viața ta, poate cealaltă a fost neglijată. În mâna ta dreaptă simte o sferă caldă și aurie. Este puterea ta masculină, energia ta activă, creatoare. În mâna ta stângă simte o sferă blândă, argintie. Este înțelepciunea ta feminină, energia ta receptivă, profundă. Acum, adu-le împreună în centrul pieptului tău. Sferele se întâlnesc, auriu și argintiu se contopesc. Dansează împreună, se îmbrățișează, devin una. Orice dezechilibru se corectează acum, orice luptă se oprește acum, orice lipsă se completează acum. Ești putere și blândețe în același timp. Ești acțiune și receptivitate în armonie. Ești întreg. Acum ascultă declarația ta de suveranitate. Ascultă acum aceste cuvinte. Ele nu sunt simple sugestii, ele sunt adevărul tău. Tu ești parte componentă din sursa primordială, ești emanat din ea. Nu ești creat de nimeni, nu ești deținut de nimeni, ești liber, ești suveran. De acum înainte nu mai accepti să fii exploatat în niciun mod, de nimeni, niciodată. În această clipă ești deconectat de la toate sistemele de control și manipulare din Matrix, orice cablu energetic care îți extragea vitalitatea este tăiat acum. Orice program care te limita este șters acum. Te deconectezi de la toate egregoarele, de la toate conștiințele colective, de la toate matricile care nu îți onorează libertatea. Inclusiv programul karmic se oprește acum. Nu ai datorii, nu ai păcate, ai avut doar lecții pe care le-ai ales singur, iar acum le-ai învățat. Ești absolvit, ești liber. De acum înainte experimentezi în lumea 3D pe propriile tale scenarii. Îți creezi singur realitatea, în acord cu legea supremă a liberului arbitru.
Și alături de tine sunt cei care doresc aceeași ascensiune spre lumină. Împreună vibrați, tot mai sus, tot mai frumos. Ești magistru magiei supreme, iar magia ta este iubirea cosmică. Acum, în sursa primordială, voi număra până la 3 pentru conștientizarea ta supremă. 1. Simți în adâncul tău cine ești cu adevărat, dincolo de orice formă, dincolo de orice nume. 2. Vezi cu ochii sufletului cine ești cu adevărat, lumină din lumină, iubire din iubire. 3. Ești cine ești cu adevărat, acum și pururea, veșnic și neschimbat. Ești lumină, ești iubire, ești sursă. Și acum vom face o călătorie înapoi în timp, înainte de prima ta sosire în spațiul Pământului. Voi număra până la 3. 1. Încep să ne deplasăm ușor pe linia ta temporară, plutind înapoi, trecând prin toate vețele tale, prin toate nașterile, prin toate formele. 2. Trecem dincolo de Pământ, dincolo de această planetă, în spațiu dintre veți, în locurile de odihnă și pregătirea ta. 3. Ești înainte de toate, ești înainte de a fi ales să vii pe Pământ. Acolo unde doar erai lumină, doar intenție, doar iubire. Și acel sine străvechi, acea conștiință pură care ești tu, înainte de orice încarnare, se uită la tine acum și comunici și el îți comunică. Faceți schimb de informații pe care le dețineți, toate experiențele din toate lumile, toate conștientizările din toate timpurile, le primiți acum. Lăsați informațiile să curgă din tine spre el și din el spre tine, ca două râuri de lumină. Acum la 3 le sincronizați. Voi în tot ce sunteți, le activați acum în ființa ta. Tot ce a fost devine parte din tine, tot ce știi devine parte vie în tine. 1, 2 și 3. Sinele tău străvechi primește acum adevărul esențial transmis acum de tine, lui. Doar tu însuți îți planifici ceea ce dorești să experimentezi. Nimeni altcineva, nicio entitate, niciun sistem de control, niciun egregor, nicio matrice, nicio conștiință colectivă, doar tu, în libertatea ta supremă, în suveranitatea ta deplină. Orice condiție impusă de alții poți să o refuzi acum. Orice program scris de alții poți să-l ștergi acum. Tu ești singurul creator al realității tale. Și acum ne întoarcem în sursa primordială la 3. 1, 2 și 3. Și acum aici în sursă sădim împreună un program blând și puternic în ființa ta, o sămânță de aur care va crește în tine. Și acel program spune, de fiecare dată când mă trezesc din somn, înainte de a deschide ochii, îmi amintesc cine sunt cu adevărat. De fiecare dată când revin în transă, din meditație, din orice stare profundă, știu cine sunt cu adevărat. De fiecare dată când respir în noua zi, îmi activez suveranitatea și puterea. Acest program se reînnoiește singur, la fiecare trezire, se întărește singur cu fiecare respirație. Este viu în tine și crește mereu. Acum, resetăm vechea ta sferă de experiențe, o binecuvântezi pentru tot ce te-a învățat, o lași să odihnească în pace
și activăm sfera nouă de experiență pentru tine, o sferă proaspătă, curată, luminoasă. Baza ei este toată înțelepciunea ta adunată, toate experiențele tale integrate, toată lumina ta activată. Această sferă nouă te primește acum, ești deja în ea, ești deja acolo. De acum înainte, toate experiențele tale vor veni prin această sferă nouă. Toate vor fi în acord cu cine ești tu cu adevărat. Elena, care este conștientizarea mare a lui Nicolae acum? Deci, o voi spune că trebuie să dau informația. Când am venit la început, a zis că aici este ca o planetă și este sursă. Este o energie atât de, deci, puternică și vreau să spun că nu este din sursa noastră originală. A venit prin sursa noastră originală să experimenteze de atât. Să explic că intrând în contact și urmărind-o, că nu am mers în sursă, sunt ca în sfera asta, e atât de concentrată, este diferită de sursa noastră, deci nu-mi simt corpul și mă simt atât de concentrată și puternică, nu pot să spun, cu energie. Și au venit prin sursa noastră, se știa ce experimentează sursa noastră originală, de aia poți să experimentezi la vibrația lor și energia asta poate fi folosită. Deci instant am ce nu pot explica vibrația corpului, e necunoscută. De aia pot să fie atât de încărcați cu energia antiuniversului, că și energia lor din care a venit este tot atât de puternică. Este o altă vibrație. Așteaptă să se întregească partea asta din cu totul, trece prin sursa noastră, că e ca o înțelegere cu sursa noastră originală și se duce în sursa lor originală. Deci este mult mai concentrată ca energie, dar nu are forme. O să-și ia orice formă, dar este energie atât de concentrată când ești acolo, nu efectiv te dizolvi Elena? și te reformezi în orice. Și atunci, pentru asta au făcut-o. Forma noastră de sursă are multe forme de matrici. Asta este energie concentrată. Ce am știut, acum îmi vine informația de ce am discutat noi și ne-am uitat odată dincolo de sursa noastră. Pentru asta, da, mai sunt câteva venite din altă sursă și vor pleca. Au venit să cunoască prin sursa noastră experimentul ăsta, să... Aici nu poate să înțeleagă mintea, sunt niște imagini atât de dure. Adică nu dure, puternice, cu impact de energie, altceva. Și pentru asta ne-a chemat și e ca o formă de mulțumire, deci
atât de puternică este energia, nu-mi simt corpul, nu-mi simt corp. Elena, Da, ne putem deplasa în acele surse? nu, noi rămânem aici la sursa asta, ei vor pleca prin sursa noastră, că de-aia au forma asta de înțelegere, de-aia au avut karma asta doar de înțelegere cu totul. Așa știu. Pot face schimb de informații cu noi? Da, schimbul de informații oricum l-am făcut prin energia asta Mhm. puternică. Dar este atât de concentrată. Deci nu pot spune efectiv, deci nu pot explica. Eu mă uit. Nu sunt cuvinte pentru a verbaliza Nu, și stările. nu, e o altă, este o altă formă de manifestare, nu este o altă formă de manifestare, e ca o concentrare de, de lumină, informație, sunet, totul absolut și se poate transforma în orice. Adică când desface din ea, la instant, partea de pleacă din ea se transformă în orice. Nu are matrice. Are însă și ea este formată de concentrată. Bine, cum îl vezi acum pe Nicolae? Da. Să-i s-a transferat, efectiv și-a dizolvat astea și s-a transferat uh, energia aia. Ei vor pleca după viața asta amândoi. De ea nu putea să-l lase pe băiat. S-au separat mult timp, dar s-a readunat pentru a E se altă readuna. formă de cooperare, Da, nu? da, da. Nu prea înțelesă de noi. Nu este. Deci eu văd imagini, simt energia atât de puternică, o altă energie decât sursa noastră, tot energie de creatoare din altă. Asta e necunoscută, de mine deci de știută și văzută că sunt și alte surse, dar este necunoscută. Elena, cum o vezi pe doamna Raluca? Și-a aplicat și ea Da, algoritmul paralel? da, da. Am făcut-o împreună Mhm. și pe aceeași linie și pe liniile diferite care le-au făcut. Se Bine, vor integra în sfera asta și vor trece prin sursa noastră, se vor duce cu informația care au, cum să spun, au concentrat-o, că e ceva atât de concentrat. Nu e de luat nimic. acum, la 3, invit în fața lui Nicolae toți arborii genealogici prin care și-a selectat experiențele în toate lumele, în toate existențele, 1, 2, 3, s-au prezentat, Da, sunt conexiuni păstrate, nu mai sunt conexiuni păstrate când nu mai sunt. nu, nu. Nici la unul, nici la altul. Interesant, pentru prima dată. La 3 pot pleca toți arborii, 1, Păi a 2, făcut 3. conștientizarea totală atunci, în momentul conexiunii. Acum invit în fața lui toate ființele, toate entitățile cu care au fost alături când și-a adunat experiențele în toate lumile, în toate existențele, 1, 2, 3. Da.
Sunt Acum. adunate toate, tot absolut, noi trecem prin ele, să le audă partea fizică, să Mhm, le mhm. conștientizeze. La 3 trecem pe lângă toate și facem schimb de informație, dăm informație despre Da, esența lor, despre cine sunt, da, eliberăm toate ce nu ne aparțin, ce nu le aparțin, 1, 2, 3, așa. Acum la 3 pot pleca cu toții, primind mulțumiri de la el pentru da, faptul că au favorizat adunarea experiențelor alături de el, 1, 2, 3, cu dragoste, cu bucurie, așa pot pleca. Așa, acum, Elena, la da, 3 mergi pe linia temporară lui Nicolae la distanța de 3 luni, 1, 2, 3, îl vizualizezi, ce face? da, este ca un om normal, nu mai are, deci la forma de conștientizare care o are. Mai este Uh, normal? Mi se părea că el o să fie nenormal, uh, supranormal, de asta mai, Eu mai, vorbesc de, eu vorbesc de partea fizică, deci e ceva, uh, e ca și cum urmează linia normală a existenței. Uh, care sunt transformările care au avut loc? uh, nu mai are problema. Deci, uh, să explic, în astral văd puterea asta imensă care o are, concentrația asta de putere ca energie și ca sfera asta de lumină și corpul fizic care este normal, se manifestă, lucrează, ușor, ușor se lasă de băutură și duce o viață normală. Nu văd și îl văd singur, deci nu-l văd cu partenera pe linia asta, nu-l văd cu partenera. Partea asta puternică mi-arată cum se transformă el. Nu e despre altcineva cu Iese care de sub experimente, control, da? da, despre el, nu despre ce experimentează cu altcineva, cum se transformă el, cum Întreabă-l pe Nicolae ce face, cum se simte. este ca într-o lume care nu face parte din ea. Și-a îndorit așa ceva. Oricum, toate transformările au avut loc din intenția lui. Da. Nimeni nu a făcut pentru el nimic, doar el și-a creat cu propria sa. Nu, dar având energia asta foarte puternică ca sferă atât de concentrată, prin corpul fizic, e ca o formă că lumea asta nu e din lumea care, din sursa care face parte el, dar de a urmează înțelegeri și de aici înainte, tot prin înțelegere, n-au forma asta de energia vibrației iubirii, cum are sursa noastră, energia vibrației, care este a iubirii. Este ca înțelegerii că este o energie foarte puternică,
concentrată și pătrunzătoare și așa va merge până la capăt, că așa este ea ca energie, este o altă vibrație, Un alt tip de vibrație. tip de vibrație. Și trăiește în ea și ca și cum absoarbe nu energia sursei, absoarbe informația din experiment ce a creat sursa asta Mhm. la Se nivel alimentează de, din da, sursă. nu e alimentare. E un schimb de informație? Nu asimilează informația, nu pot să explic, e ceva ce e o imagine ca și cum asta este foarte puternică și în jurul ei este o altă energie și prinde toată informația care e în exterior, nu o trage în interior. E ca și cum o înregistrează, dar nici înregistrează că e energie foarte puternică și nu pot să-ți explic. Își lase amprenta în... Nu își lasă amprenta, doar as, informația, e ca și cum Mhm, mhm, experimentează într-un alt mediu și e ca și cum informația ta știi, o, ș- ca știi cum te duci în altă casă, cu alt mediu, te duci să o vizitezi, uh, stai cu ei la masă, împarți totul și ești atent la ce vorbesc, la ce au făcut, mhm, la ce, mhm, dar nu furi, doar te, ca și o bucurie de experiență și faci anumite deal-uri și înțelegeri. mhm, mhm, mhm. Tu ai rămas cu toată informația acolo, dar n-ai tras nimic, adică n-ai vampirizat, n-ai... Ai, Doi, când o idee este împărțită la doi, este o idee pentru doi. Și nu este un măr pentru doi, câte jumate de măr, dar este o idee de acum pentru ambii, da? da, și Ceea ce se divizează la nesfârșit, fără să-și piardă da, conținutul. da. Și pleacă cu forma asta de informație prin sursa noastră, pleacă prin ea, trece prin ea, văd, și se duce în sursa asta. Și nu trece peste tot, sursa trece pentru o anumită zonă care este bine formată să nu să distrugă, să nu influențeze zone din sursa noastră originală, foarte, foarte, Bine, atât de bine. puternic. La 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. Da.